E un loc fermecat unde vom cunoaște prieteni adevărat. Călărim și sărim mereu împreună, ca ai noștri minunat. Suntem prieteni în aventură, am pornit împreună, suntem de neoprit. Horseland. În episodul de azi. Trebuie să fii mai atent, Mousy. Pierderea pisicuței o afectează într-atât pe Sara, încât e la un pas de primejdie. Trebuie să o găsim, Aztec. Aici va îngheța. Mousy! Mousy, încă o dimineață minunată aici la Horseland. Toamna e pe sfârșite. În aer se simte deja mirosul iernii. E un anotimp minunat, pentru că e și un timp al schimbărilor. Și totuși, lucrurile se schimbă mereu. Unele abia încep, altele sunt pe sfârșite. Asta îmi amintește de o altă iarnă, nu foarte de mult, ci de o pisică jucăușă pe nume Mousy. Bătrâna Mousy era pisica lui Sara. Nici ele nu mai țineau minte de când. Pe când Sara creștea, își petreceau mult timp afară împreună. Mousy nu fusese niciodată o pisică de interior. Le plăcea să-și bea laptele în parc. Își petreceau împreună timpul în grădină. Au atins șerul împreună. Și tot împreună au călărit-o pe Scarlet pentru prima dată. Oriunde erau Scarlet și Sara, era și Mousy. Așa că firește că atunci când Sara a început să vină la Horseland, și Mousy a venit. Numai că lui Mousy i-a plăcut atât de mult încât n-a mai plecat. S-a adaptat imediat vieții unei pisici de hambar. Dormea în paie și o privea pe Sara printre genele adormite. Pe atunci, niciun șoarece n-ar fi trecut pe lângă Mousy, dacă dorea să-și păzească blana. Însă vremea trecuse. Bietul Mousy nu mai auzea și nu mai vedea atât de bine. Adevărul este că lui Mousy îi trecuseră zilele de tinerețe. Însă cu toate poverile bătrâneții, Mousy nu-și pierduse niciodată ceva. Simțul umorului. Ești tu, Mousy? Neața, rază de soare. Încă, Mousy, e prea fric ca să mă trezesc. Hei, îmi făceam doar treaba. Dacă vrei să mai dormi, n-ai decât. Mulțumesc, Mousy, am să mai dorm puțin, cam până la vară. Da, Horseland era un loc fericit pentru Mousy. Dar, după cum spuneam, la fel cum toate lucrurile au un început, toate au și un sfârșit. Mousy, ai grijă! Mousy! Ce-a fost asta, șef? Trebuie să fii câteodată mai atent, Mousy. Era cât pe ce să fii lovit de mașină. Mulțumesc, șef. N-am auzit-o venind. Vai de mine, Mousy! Șef, sunteți bine? Aveți grijă pe unde umblați? Era să vă călcăm. Oh, bietul Mousy! Întotdeauna mă răsfață. Sara își iubea bătrânul Motan, iar bătrânul Motan o iubea la rândul lui. O legătură ca a lor nu poate fi niciodată ruptă. Oh, ce-mi place iarna! Ce calipso! Pentru că ne dau mâncare mai multă ca să ne păstrăm energia. Nu-mi place vremea friguroasă. Oh, acum nu e frig. Amintiți-vă cum a viscolit anul trecut.
Aia a fost iarnă friguroasă, nu asta. Cât de frig a fost, Dimber? Nimeni nu mai putea de foame, mai ales lupii. Erau peste tot. Oh, sigur. Nu puteau găsi hrană în munți și veneau aici, căutând ceva de mâncare în disperare. Glumești, nu-i așa, Gimber? Mă tem că nu. Ha, eu nu mă tem de lupi. Ei bine, eu da. Hei, Button, vrei să te amuzi? Bineînțeles. Dacă un lup mi-ar ieși în cale și ar mânca proprii colți la micul dejun. Ce anume crezi că faci tu aici? Ei, bună ziua și ție, Angora. Nu te-am văzut de multă vreme. Pisicile civilizate nu-și fac veacul prin hambar. Spune-mi, ce cauți tu pe aici, Mousy? Oh, nu mare lucru. Dar ce? Doar asta. Mulțumesc, Angora. Ți-o aduc în curând. Ce tupeu! Când un lup n-a mâncat de zile în șir, nu-ți dorești să ieși în cale. Dacă un lup vine spre mine, îl lovesc de să-i meargă fulgii. Chili, cât curaj! Nu pot să cred că nu te temi de lup. N-ar îndrăzni să se pună cu... Vai de mine! Ai grijă, Chili! Un lup! Ajutor! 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 Oh, ajutați-mă! Liniștește-te, Chili. E doar bătrânul Mousy. Se distrează și el. Ești bine, Mousy? Da, da. Credeam că nu te temi de lupi, Chili. De lup nu se teme. Se teme de pisici? Ce amuzant! Știam de la început că e Mousy. Hei, scuză-mă, Chili. Nu mi-ar plăcea să te tachinez așa dacă nu te-aș iubi. Ce spui dacă am ieșit puțin, Scarlet, fetiță? Dar tu, Mousy, vii și tu? Vrei doar să fii mângâiat, bătrânule? Bine, cum vrei tu? Haide, fetițo, ai stat destul în boxa aceea. Să punem picioarele în funcțiune. Așa, fetițo. Ce e, fetițo? Mousy! Înțeleg. Am făcut tot ce se putea pentru el. Îți e destul de cald, Mousy. Păcat da. Că eu și Sara nu am ajuns la timp. Ai încercat, Scarlet. Nu puteai să faci altceva. Credeți că, până la urmă, se va face bine? Eu nu sunt doctor, dar nu arată prea bine. Mousy nu ne poate părăsi. Face parte din familie. Gândiți-vă cât de greu îi va fi Sarei dacă Mousy, dacă el... Da, știm, Scarlet. Nu te teme, Mousy. Hai să te faci bine. Pentru că n-am să las să ți se întâmple nimic. Îți dau cuvântul meu. Vedeți? Ce v-am spus eu? Până la urmă se va face bine. Sara, e prea curând să mă pronunț. Am făcut tot ce puteam face. Trebuie doar să așteptăm. Iarna e întotdeauna o perioadă mai aglomerată la Horseland. Trebuie pornită încălzirea, ca apa să nu înghețe. Iar potcovarul sosește pentru a le pune cailor potcoave de iarnă. Da, iarna se muncește mult și multe se schimbă. Ce ai acolo, Molly? E o pătură nouă pentru Calypso. Ai de gând să pui nylon pe ea? Da, bineînțeles, așa voiam. Dar nu poate respira. De când respiră păturile? Vreau să spun că trebuie să lase să iasă căldura corpului calului, ca să nu-i se facă prea cald. Uite, pune-i asta, am una în plus. Mulțumesc, Alma. Iarna nu e niciodată ușoară, însă aceea a fost mai grea decât restul.
din mai multe motive. Cum e motănelul, doctor Martin? Mai are până să-și revină. Dar se va face bine, nu-i așa? Măuzi e un motan bătrân. Nu cred că va reuși să se facă bine. Mai bine te-ai pregătit pentru asta, Sara. Nu, doctore, tu nu-l cunoști bine pe Măuzi. Te vei face bine. Hai să vezi. Sara? Ce a spus doctorul Martin? A spus că va mai dura ceva timp. Atâta tot. Te putem ajuta? Am putea sta pe rând lângă el, nu? Vă mulțumesc, dar e responsabilitatea mea. I-am spus că se va face bine și n-am de gând să-l dezamăgesc. Vreau să rămân cu el, bine, fetelor? Singură. Bineînțeles, Sara. Ne înțelegem. Măuzi, te ridici? Da. Cum te simți? Păi, sprintenă ca o pisică. Așa văd și eu. Vrei să vezi o săritură pe spate? Da, chiar aș vrea să văd. Bine, fii atent. Ta-da! Încă îți mai iese. Ești tot cel mai rapid la sărituri pe spate din Horseland. Mai vrei să vezi o dată? Nu, nu este nevoie. Acum spune-mi, Măuzi, cum te simți tu de fapt? Păi, domnule, mă simt atât de bine încât am să fac o plimbărică. Singur. Plimbărică, Măuzi? Și oare pe unde? Afară. Cred că aerul îmi va prinde bine. Ești sigur că trebuie să faci asta? Aș fi mers cu multă vreme în urmă, dar n-am vrut să o dezamăgesc pe Sara. Voi doi sunteți norocoși să vă aveți unul pe celălalt. Așa e. Dar acum e timpul. Dacă reușesc... Haide, sprijină-te pe mine. Mulțumesc, șef. De aici mă descurc singur. Măuzi! N-am vrut să te trezesc. Dar tu unde te duci? Păi am cam obosit să stau întins. Mă gândeam să plec într-o scurtă vacanță. Păi, pot să vin și eu cu tine? Nu, de data asta nu, prieteno. Dar dacă pleci, cine mă va trezi dimineața? Cred că va trebui să te trezești singură. Să ai grijă de tine. La fel și tu, șef. Îmi vei lipsi. Rămâneți cu bine. Șef, nu-mi place ce se întâmplă. Chiar deloc. Nu e hotărârea noastră, Tini. Măuzi, unde ești? Măuzi!
unde ești? Sara! Sara! Trebuie să o găsim, Aztec. Aici va îngheța. Mauzi! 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 Oh, iată, Sara. A dispărut Scarlet și nu se mai întoarce. Mauzi, nu poți face una ca asta. Ei, Sara, haide, trebuie să ne întoarcem. Știu. Oh, Mauzi, mi-e dor de tine. Sara, ce spui de un traseu, ha? Nu, mulțumesc, Molly. Nu astăzi. Haide, trebuie să faci ceva. Trebuie să uiți puțin și să nu te mai gândești la el. Poate cu altă ocazie, bine? Acum aș vrea să rămân puțin singură, dacă nu te superi. Bine, Sara, nu mă supăr deloc. Așteaptă-mă! Ce e, Alma? Mă gândeam că a fost amuzant să avem două pisici aici. Și una dintre ele, ei bine, nu e cea mai prietenoasă din lume. I-am putea ruga pe părinții lui Bailey să aducă o altă pisică de hambar la regatul cailor. Cum? Vezi? Ziarul e plin de anunțuri cu pisici ce-și caută stăpân. Nu prea cred eu una ca asta, Alma. Ei, haide, e perfect! Una nouă care să-l înlocuiască. Motanul meu nu poate fi înlocuit. Oh, știi ce am vrut să spun? Ceva care să te ajute să-l uiți. Da, dar nu vreau să-l uit. Sara? Cum te simți? Bine, cred. Și ăsta e un început. Dar... Will, l-am iubit foarte mult pe Mauzi. Știu asta. Și l-am dezamăgit. De ce spui așa? I-am spus că se va face bine. I-am dat cuvântul meu. Da, ai făcut o promisiune pe care n-ai putut să o ții. Nu aveai cum să hotărăști când îi va sosi momentul lui Mauzi. Îl vreau înapoi, Will. Îl vreau înapoi. Îmi pare sincer rău, Sara. Timpul va șterge rănile. Lacrimile i-au făcut bine, Sare. Și zilele au continuat să treacă așa cum trec mereu. Iar primăvara s-a întors din nou la Horseland ca întotdeauna. S-a întors cu promisiunea unei noi vieți. Vai, abia aștept să ies afară. Am să fug, am să sar și am să mă joc. Iar apoi am să fug, am să sar și am să mă joc din nou. Da, știe cineva cum se deschid porțile? Hei, Sara! Da, Will? M-ai putea ajuta la ceva? La ce anume? La asta. Oh, ce drăgălaș e! Da, asta s-a născut. Dar nu se poate hrăni singur. Oh, ce drăgălaș! N-ai vrea să-l hrănești tu până când se poate descurca singur? Glumești? O fac cu plăcere. Mulțumesc. Nu, eu îți mulțumesc, Will. Ai văzut asta? Da. Caragios, micuț. Știu cum am să-ți pun numele. Am să-ți spun micuțul Mauzi. Sara l-a luat în grijă pe porcușor și cu toții erau mult mai fericiți. Faceți loc! La galop! Haide! Vă ajung din urmă! Haide, vino, Sara! Da, e o zi minunată pentru a călări. Știți? Chiar e o zi minunată.
Vin imediat și eu. Foarte bine, Sara. Iuhu! De acum totul va fi bine. Nu-i așa, micuțule? Vamos! Iuhu! Vino, super! Ne bucurăm să te avem printre noi. Vedeți, prieteni? E o nouă zi frumoasă. Așa este, viața merge mereu înainte. Toate lucrurile au un sfârșit, însă în acel sfârșit se află un început. Au dublat în limba română actorii Doru Fârde, Anca Sigmirean, Petre Ghimbășan, Ioana Dagău, Florian Silaghi, Ileana Iurciuc, Rin Tripa, Mirela Corbeanu, Ion Ruscuț, Paul Zurbău, Corina Cernea. Traducerea și adaptarea Cristina Șec. Regia Ion Ruscuț. Dublajul a fost realizat de Zone Studio Oradea.